Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie, perioada cuprinsă între 16 până pe 22 februarie, așa că această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate chiar ascendentul în Zodia Balanță. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Și încă un lucru important, vă rog să nu uitați, tarotul nu obligă. El doar prezintă energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce voi simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Desigur, înainte de a începe lectura, pentru voi, dragilor din Zodia Balanță, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Cu această ocazie vreau să-i mulțumesc doamnei Amelia, cred că o chema, mi-a atras atenția și foarte bine a făcut. Este un mod foarte respectuos de comunicare. A fost într-adevăr, s-a întâmplat ceva cu aplicația care îmi scoate subtitrările și nu știu de ce s-a dublat o zodie de 2 ori. A fost, cum să spun eu, până acum nu s-a întâmplat, dar această persoană drăguță chiar mi-a atras atenția într-un mod educat, într-un mod omenesc, uman și perfect normal, lucru care m-a făcut, trebuie să-i mulțumesc de 3 ori de-al minteri, pentru că în momentul în care dânsa mi-a atras atenția, am luat la rând toate lecturile, ultimele lecturi pe care le-am publicat și am observat într-adevăr că s-a strecurat aceeași greșeală și la încă alte 2 lecturi pe care le-am remediat, desigur, și lucrurile au putut să continue normal. Dar este un exemplu în care erorile sunt nu numai la oameni, sunt și tehnice. Se poate întâmpla. Dar nu cu o comunicare, cu respect, o comunicare perfect normală și mai ales eu trebuie să vă mărturisesc că acum vreo 2 ani, când am început să fac și lecturi în limba română, mi-am dat seama că este nevoie de o subtitrare. La momentul respectiv era destul de complicat și chiar am primit un mesaj de la o doamnă care avea probleme de auz, de vorbire și de auz, și mi-a spus ce bine ar fi dacă a spune subtitraj. Probabil că a pus pe cineva sau chiar dânsa, nu știu care a fost conjunctura, dar eu de atunci pun subtitrări. Și pentru aceste persoane care, din păcate, au această probleme atât de auz sau poate chiar și de vorbire, oricum ele sunt conectate. Așa că, încă o dată, mulțumiri, doamnă Amelia. Acum, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, în primul și în primul rând vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că această lectură va duce claritate, va duce ghidare sau va duce liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Pentru cei care se întreabă, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, nu costă bănuți, este necesară decât simpla voastră dorință. Și acum începem această lectură. Să punem întrebarea: ce este important de știut pentru dragii și dragile mele din Balanță în săptămâna 16-22 februarie? Ce trebuie voi să știți? Ia să vedem. Interesant, interesant. Și are legătură și cu elementul vostru, cu aerul. Dragii mei,
avem e Maia, care e supranumită bunica oceanului, da? Este un oracol cu sirene și care ne vorbește despre, cum să spun eu, despre trecut și despre a explora trecutul. Și de ce se întâmplă acest lucru? Pentru că simțiți nevoia să dați un pic timpul înapoi sau să recuperați anumite lucruri din trecut pentru a învăța ceva sau pentru a obține poate mai multă cunoaștere, mai multe informații. Poate că unii dintre voi în această perioadă simțiți nevoia să vă conectați poate mai mult cu strămoșii voștri sau cu anumiți ghizi spirituali sau chiar și cu divinitatea. Faptul că avem acest element, aer, asta îmi spune că e un schimb de energie. E un schimb de energie care te face să crezi în abilitățile tale, în curajul tău, în potențialul tău și cumva te ajută să te dezvolți. Toată această introspecție în trecut, în experiențe din trecut, în înțelepciunea pe care ai deprins-o din propriul tău trecut și din tot ceea ce ți s-a întâmplat, te ajută cumva să te redescoperi și în aceeași măsură să te și dezvolți. Probabil că lucrul ăsta ține foarte mult de conexiunea cu personaje, nu știu, cu bunica, cu bunicul, sau cu personaje din propria voastră familie, care probabil că au reușit ceva. Posibil în această săptămână să aveți vise cu aceste energii, care acest schimb, să zicem așa, subconștient, da? Pentru că atunci când visăm, subconștientul cumva preia conducerea pentru ca organismul să se odihnească, organismul fizic, dar este cum să spun eu, tot îmi vine în spaniolă și uite că se găsește câte o doamnă de mă tot se tot ia de mine, desigur, într-un mod, nu ca doamna Amelia, într-un alt mod, știți voi de care, dar nu o fac intenționat, este pur și simplu, și aici fac o paranteză, pur și simplu statul într-o țară străină, vorbind zilnic, mai îmi joacă și mie feste câteodată. Deci, această conexiune cu energii, cu amintiri, cu experiențe din trecutul vostru, face ca între voi și toate aceste lucruri să se producă un schimb de energie. Faptul că voi sunteți o energie de aer, cu atât mai mult vă poate încărca, cu atât mai mult vă poate ajuta să, cum să spun eu, să vă redescoperiți curajul, să vă redescoperiți potențialul vostru, abilitatea pe care voi o aveți. Fiecare are abilitatea lui specială. Este o săptămână a redescoperirii și a conexiunii cu trecutul. Așa, ca și concluzie. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 16-22 februarie. Să vedem. Ia să le facem un pic de loc. Să știți că lucrurile nu sunt deloc rele. Dar mi-apare și o mică aglomerație aici de energii. Dar haideți să le luăm pe rând.
Energia voastră sau situația voastră actuală, avem un acest cavaler de bâte cu predilecție pentru cei care aveți poate și planete sau ascendentul în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Sunteți într-o situație în care vreți să treceți la acțiune, simțiți această energie debordantă, poate că v-ați făcut deja un plan, v-ați făcut deja un proiect, l-ați pus la punct sau poate pur și simplu luptați împotriva unui rival, de ce nu? Dar există foarte mare hotărâre și acea energie de a nu da înapoi. Poate alții dintre voi sunteți într-o schimbare, că e de locuință, că e de job, care chiar dacă nu a fost benevolă, poate un pic forțată de anumite situații, e ca și cum mai spune, nu-mi este frică. Treaba este în felul următor, dacă nu vorbim de voi, putem vorbi, așa cum bine am spus, de un rival care nu este foarte ușor de combătut, este cineva la fel de încăpățânat, cineva care e posibil să trebuiască la un moment dat ori să vi-l transformați într-un aliat, cred că ar fi cel mai indicat, sau... De ce? Pentru că este cineva care e posibil să-și dorească același lucru ca și tine. Indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că vorbim de muncă, că vorbim de bani, că vorbim de dragoste, indiferent, voi adaptați. Dacă rezonați cu acest mesaj. Ce este defavorabil pentru voi în această săptămână, tocmai de aceea probabil și aceste energii, nu vă autoblocați. Nu este momentul în care să te blochezi singur sau singurică. Nu luați decizii care nu se văd foarte clar, care nu vi se dau toate datele problemei. Este o săptămână în care rațiunea și logica care și pe voi vă caracterizează este foarte importantă. Indiferent cât de multă presiune, să zicem, s-ar exercita asupra voastră în a vă decide, în a face alegeri, luați-vă timpul necesar și până nu vedeți toate datele problemei, până nu vedeți totul clar, totuși nu vă grăbiți și nu vă autoblocați în același timp. Pentru că optul de spade, în mare, eu o numesc atracție universală, acest opt de spade. De ce? Pentru că în momentul în care tu te autoblochezi, ești într-o situație destul de complicată și neavând claritatea aia mentală necesară, ai senzația că nu mai poți ieși, că e o situație din care nu există ieșire. Iar lucrul ăsta face ca tu să emani în univers, să emani acea energie negativă. Tocmai de aceea îi spun atracție universală, pentru că toată această energie negativă pe care tu o emani prin starea de neputință, prin starea de nu mai am ieșire, când ea de fapt există. Care este paradoxul cu acest opt de spade? Simbolic reprezintă ideea că realitatea este mult mai rea sau percepția unei realități mult mai rău decât este de fapt. Așa că nu cădeți în această capcană. Fiecare situație are o soluție. Că nu se deschide o ușă, un gemuleț tot se deschide. Ceva se deschide. Spuneam, am văzut chiar un documentar foarte interesant și aici fac o mică paranteză, cred că este educativ și nu neapărat educativ, cât te duci așa în zona aia de speranță, în care cineva zice, poți să fii închis într-o celulă, dar dacă pe o mică găurică se vede un pic de lumină, aia îți dă speranță. Și am încheiat paranteza. Mergem mai departe. Ce este favorabil pentru voi în această săptămână? Se pare că posibilități ca optimismul să vă revină, posibilități ca lucrurile să se rezolve și cu precădere pentru cei care aveți poate zodia leu ca și ascendent. Dar în general aș spune că nu este o săptămână rea și
ideea asta de a, nu știu, dacă căutați ceva de muncă, este o săptămână ideală pentru a găsi ceva de muncă. Îmi cer scuze. Nu mai scăpăm de un vânt puternic și de o ploaie și de umiditate. Bun. Deci, soluții pot veni. Important este să le vezi și să realizezi că, de fapt, poate realitatea nu este atât de rea precum pare, pentru că, din câte văd aici, sunt posibilități de creștere, sunt posibilități de recăpătare a optimismului, sunt șanse care vin și de care voi puteți beneficia, ca să zic așa, din plin. Ce aș putea să mai zic pentru cei care sunteți îndrăgostiți, îndrăgostite, foarte multă pasiune și intimitate în această săptămână, dacă sunteți interesați, desigur, de acest lucru. Ce puteți voi controla? Și aici avem un paș de spade care foarte bine poate să vă reprezinte pe voi. De ce? Pentru că reprezintă zodiile de aer, cum sunteți și voi, Balanță, Gemeni sau Vărsător. Dragii mei, acest paș de spade stă în puterea voastră să fiți atenți și la ce se întâmplă în jurul vostru. Aveți așa o multiviziune, ca să spun, nu știu dacă este tocmai... Tot încerc să găsesc cuvântul cel mai bun, dar ideea care este să poți să faci un lucru și să fii atent și ce se întâmplă în jurul tău. Pajul de spade, într-adevăr, ne vorbește de un pic de nerăbdare, așa că asta trebuie să o controlați, să nu vă pierdeți răbdarea în anumite situații, cum de asemenea ne poate vorbi de lucruri noi, să învățați lucruri noi prin intermediul comunicării. Încercați să țineți anumite secrete, că sunt ale voastre, că sunt ale altora, să le țineți la păstrare, da? Ține foarte mult de voi. De ce? Pentru că pajul de spade, îi se mai spune și micul spion, de ce? E atent în 50.000 de locuri. Poate că ar fi bine să evitați în această săptămână, sau stă în voi, să evitați anumite persoane destul de obositoare, care ar putea poate să vă epuizeze, ca să zic așa, din punct de vedere mental. De asemenea, anumite conflicte ușoare, desigur, la locul de muncă, poate pentru niște documente în plus sau pentru obținerea unui job, încercați să nu o luați personal. Da? Încercați, bun, se cere, asta e politica firmei, asta este legea, poate. Încercați oarecum să nu deveniți, ca să spun așa, irascibil sau să vă necăjiți din prima. Cum, de asemenea, pe partea asta a finanțelor stă în controlul vostru vis-a-vis de cheltuieli. Încercați să nu vă hazardați să cheltuiți stânga-dreapta sau să fiți tentați, ca să zic așa, să nu țineți cont de buget. De asemenea, și pe partea asta amoroasă, aș spune, există șansa unor conflicte ușoare, tocmai de aceea se cere un pic de spațiu. Să vă dați un pic de spațiu, în așa fel încât să existe... E ca și cum ai oferi celuilalt, uite, eu îți respect intimitatea ta pentru o vreme scurtă, desigur, în așa fel încât să nu existe discuții, să nu existe aceste conflicte. Stă cumva în puterea voastră. Ce nu puteți voi controla, un rege de bâte, și aici un pic de atenție. De ce? E vorba de asemenea de zodiile de foc, berbec, leu, săgetător. Acest rege de bâte ne poate vorbi în primă fază de o energie care vede în viitor pe termen lung. Tocmai de aceea a spune că poate să fie o persoană cunoscută. Eu mai degrabă aș tinde să cred că e o persoană cunoscută, dar desigur, fiind o lectură generală, poate să fie și cineva necunoscut care te poate ajuta să rezolvi o anumită problemă. Este cineva, se pare, în care tu cumva parcă vei avea încredere.
nu știu, că te va ajuta să-ți găsești un job, că te va ajuta să rezolvi ceva la locul de muncă, că te va conduce către un câștig de bănuți, că, nu știu, poate pentru cei care sunteți singurei, descoperiți că există cineva care are anumite sentimente pentru voi și nu numai sentimente neapărat amoroase, ci sentimente de grijă, de protecție. Dacă vorbim de cei care vă aflați într-o relație, aș putea să spun că perioada, această săptămână, este pentru voi o săptămână în care dacă ați face într-un fel, nu știu, să vă dați spațiu necesar, dar asta nu înseamnă să nu vă mai vorbiți, ci să încercați oarecum să faceți lucruri împreună, dar lucruri care sunt comune, hobby-uri comune, nu știu, ce aveți voi în comun. Lucrul ăsta poate să aducă o perioadă destul de stabilă și să aducă acea liniște mult dorită de mulți dintre noi până la urmă. Dacă unii dintre voi aveți un ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, se pare că zodia leu este predominantă, dar eu îmi fac datoria și le spun tot ceea ce știu. Mare atenție în această săptămână la impulsivitate și o ușoară aroganță. Se pare că, poate chiar fără voia voastră, veți fi un pic mai curajoși, veți fi un pic mai planificați și veți încerca sau vi se va ivi poate ocazia, așa cum bine vedem cu soarele, de a începe un proiect nou, de a începe un plan, dar cu viziune pe termen lung, pe care deocamdată să nu-l puteți controla în totalitate. Luați-o ca pe o idee bună. Din câte vedem aici, sunt într-adevăr, este o energie care ține foarte mult cont de experiențele voastre și de ceea ce nu mai trebuie repetat, cum de asemenea putem vorbi chiar și regele ăsta de bâte, să știți că poate reprezenta cineva apropiat vouă, din familie, tată, frate, socru, șef, asociat, cineva din cercul vostru apropiat care prin propria decizie vă poate ajuta, vă poate sprijini în ceva. Haideți să vedem ce ne spun și îngerii. Pentru voi, în această săptămână îl avem pe Eiael, care spune că cunoașterea și misterele vor veni foarte ușor. Cum am mai și spus, poate chiar prin intermediul subconștientului, al viselor. Schimbări pozitive apar la orizont în această săptămână. Lucrul acesta l-am văzut deja. Este o confirmare a arcanului major, soarele. Îl mai avem de asemenea și pe Mehiel. Cel mai bun lucru, aș spune, este să faci ceva scris sau scriind. Dacă nu ești un scriitor, înregistrează-ți propriile idei și gânduri. Ce interesant! Deci, pentru cei care aveți această, nu știu, acest hobby, această ocupație, în mod special în a scrie, este o săptămână, să zicem, creativă, în care scrisul sau pur și simplu înregistrarea unor anumite gânduri, anumitor idei, este nu doar benefică, ci chiar oportună. Probabil că acest mesaj, cu siguranță, pentru unii dintre voi are un anumit simbolism, are o anumită semnificație. Bun, dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Sper că aceste lecturi să vă fie adus ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții, așa, în general.
Așa că până la o nouă lectură, când ne vom revedea, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.